regăsit la un nou episod din Minecraft, din Dragon City. Eu azi să continuăm. Uite că am și făcut nivel așa de început de episod. Ia să vedem noi și iarăși mai facem niște bonus. Pentru că ați văzut că data trecută n-a stat bine cu bănuții. Noi colectăm tot de aici. Asta de aici. De aici. De aici am fost bun. Și mă tentează să-i dau până la urmă. Creștem pe frumos, să fie mare și tare, facem cel mai bun spurcat, spurchet. Ia să vedem, iarăși, ce ne experiență. Deci noi ne facem doar, ne putem la fermă. Ferma bună. Bani. Noi ne-am descurcat. Suntem descurcăreți. La început e mai greu din cauza că nu mai greu. Asta e, da, să facem experiență. Da. Eu dacă pe nesimțitul asta. Acum să Au! Ce lovitură! N-am nici nu pot folosi focul, de ce bine! Mă tentează ideea. Ei la mândri, Victoria. Claim. Normal că-i mai bate, totul. Oricum trebuie să cresc pe inventar. Punem Flame Dragon și eutanasiat. Ce mai bun decât asta. Poporsul. Dăm la război. Tot scoate din nou, tot scoate din nou. Zero stres.
altera. Să-i dau și eu lui să vedem cum sună la lui. Încă lovitură și îi dau înapoi. Dar nu mai trebuie mai bine cum de pe acolo, cu Elemental Dragon. Dacă veți avea întrebări despre joc, să-mi spuneți, că eu vă ajut. He, foc, să-l aprindem. Hei! Nu uite că mă doarme. Lasă, arde. Ca să nu avem nicio pierdere. Atunci da, să-i mai dăm noi una. Încă bătălie. Bun, unul-i lovit, altul urmează. Sper că mai luptăm și cu următorul. Mai în avantajul nostru, să ne gândim nouă de știm ce dragon să punem. Acum spun știu, dar de exemplu dacă nu știam sau dacă eu am făcut cum a arătat să mă era. Uite, eu dau critic. Aici. Sunt mai în avantaj. Așa. Am mai câștigat experiență. Dar prea frumos ar fi fost să câștigăm, să facem nivel. Ia să vedem ce mai putem noi face. Nu, foc. Focul asta e că... Cred că e cercul. Asta e pământ, foc. Serios, chiar acum abia aștept să ajung aici, că o să fie niște dragoni foarte, foarte frumoși. Trecând ia să vedem noi ce mai avem pe aici de colectat. Da, cred că ia să vedem. Mai încă 2 ore. Ai, mă. Vezi la ce gând? Să-ți faci 2 ore. Ia să vedem. Trebuie să așteptăm. Iar acum ia să vedem noi ce putem noi face. Da, am zis să ne avem un pic și... Da, nu trebuie mâncare mai mult. Asta e, nu? Nu. Era prea frumos. Ia să vedem noi. Nu stau aici, nu. Așa, cam nu mai avem ce face. Dacă aveți idei ce putem face, să-mi spuneți. Deocamdată să încercăm să strângem bani
pentru fermele noastre altceva. Nu știu ce să facem. Dar oricum, dragonii care am de bur o să-i vând tot timpul. Mai dacă e unul foarte extravagant. Acesta a fost episodul. Eu am fost Avatar X Dragon. La revedere!